Bun găsit, Sandra. Da, așa este. Momentan vorbim despre nemulțumiri în filialele din Timiș, Galați, Maramureș și Constanța. Aici ar fi apărut aceste nemulțumiri din cauza faptului că oamenii de la UNPR nu sunt atât de prezenți pe liste pe cât și-ar fi dorit. Aceștia au anunțat, de fapt, și ruperea protocolului cu cei de la PMP, pe motiv că nu a fost respectat acest protocol între cele două partide. Până una alta am văzut că astăzi cei de la PMP tocmai și-au anunțat lansarea oficială a candidaților pentru duminică. Cumva rămâne de văzut ce vor declara privind aceste acuzații care vin din partea UNPR. La fel cum spuneai și tu, surse din UNPR spun că în spatele acestor nemulțumiri ar sta chiar fostul președinte al UNPR, Gabriel Oprea. Rămâne de văzut cum își vor răspunde cele două partide la aceste acuzații venite pe surse, pentru că am văzut că și în zilele trecute informațiile legate de nemulțumirile din partide apar tot pe surse. Nimeni nu își asumă cumva oficial aceste declarații. Rămâne de văzut așadar ce se va întâmpla în zilele următoare și dacă vor fi sau nu probleme între cele două partide, dacă cele două partide se vor rupe, având în vedere că această alianță tocmai a fost făcută de câteva luni, deci nu e de foarte multă vreme. Sandra?